Ne v-am regăsit la noi episod pe acest canal. Astăzi ne vom juca Free Fire. Deci sper să vă placă această miniserie sau posibilă serie. Haideți să nu mai lungim vorba și să începem să ne jucăm, adică să pornim. Hai să dau ready. Așa. În sfârșit ne-a găsit un match. Băi, în lobby am un pic de lag. Să știți de acum, dacă e un pic de lag în lobby, acum mă învârt așa să văd dacă e lag. E pentru că am și filmarea și filmez la calitatea de Full HD. Este asta cu care filmez. Da, un pic de un frame drop a fost acolo. Și joc pe auto-aim pentru că nu mă descurc pe full control. Înainte mă descurcam. Chiar îmi place mult animația asta. Uitați-vă și ei la animația asta. Înainte nu era așa, să știți. Adică înainte, când mă jucam eu, da, era altfel. Ce fel sună asta? Când mă jucam eu era altfel, la propriu. Acum nu știu unde vom sări. Așa sărim pe aici, aparent. Sper să nu mor de la început. Cred că mă voi duce cam pe aici. Sper să nu mor de la început, repet, pentru că, da, e nașpa. Toți vin pe tine. Și eu care, na, sunt un jucător foarte bun și mă pricep la el, mor. Aparent am skin-uri pe armele astea. Wow, super. Ia zi din ce arme sunt aici. Ok, n-am nevoie de pistolat, trebuie să scap super repede. Băi, aș schimba arma asta cu asta, cam e mai bine. Cu MP40 mi se pare mult mai bun, pentru că, na, dacă sunt în fața unui player, dau un spray, un spam, cum vreți voi să-l numiți. Și, na, trage super rapid. Și plus poți să alerg cu ea. Nu știu, nu mai ai niciun item pe aici. În afară de acel VSS, adică ăla chiar nu-mi place. E o armă nașpa. Ia să ne uităm. Avem cască? Parcă avem, ia. Dacă nu avem, o luăm. Nu avem. Acum sper să audă foarte bine sonorul jocului. Și na, cred că voi avea foarte mult de editat. Uite-l pe ăla. Na. Cred că nu e scumpă arma asta. Na. Sau cred că e scump, adică totuși știu că am dat 20 de gemuri dacă vă vine să vă credeți. Adică gândiți-vă voi. Deci, mie nu vine să cred că am dat 20 de gemuri pentru un skin. Am deschis o cutie și gata, hopa, pac. Na, am băgat cam 125 de lei pe joc. Na, dacă ia, am Gyoza de level 2. De level 3 știu că este un fel de demon, un samurai care iese o sabie din gură. Adică e chiar foarte logic jocul. Cred că vom lua Tiroliana sau... Vedem noi acum. Și sper să dau win. Da. Da, dau cu shotgun de aici. Ia hai, deci fraților, să iau pe aici. Cam shotgun-ul. Ok, primul kill.
Cam să trage din toate părțile și nu mai n-am HP. Sunt doi? Am înțeles. Băi, chiar nu înțeleg nimica. Mă jur. Iau pe aici jos. Dar ăștia trag cu spatele, frate! Băi, frate, ăștia trag cu spatele, uite pe ăsta. Du-te de aici, tată. Ai heal. Îmi dau super repede un heal. Că nu mai pot. Haideți să o iau pe aici. Pentru că, da. Mă duc să-l ajut acum. A. Am ceva loot aici, bun. Heal măcar, ăla-i bun. Da. Nu ne-a dat-o. Ia să vedem. Cam ar fi... A? Mi-a făcut upgrade la armă? Bun. Așa. Iar să trage. Trebuie să caut o mașină. Sau mijloc de transport, ceva, nu știu. Și chiar scooter dacă aș găsi. Dar nu cred că merge să stăm amândoi pe scooter. E foarte nașpa, adică da, păcat. A fost șmecher, zic eu. Nu-mi place arma. Mamă, dar aici s-au bătut. Pe hartă? Ok, suntem cam departe. La marginea zonei trebuie să ne întoarcem. Mamă! Uite unde era, frate, mașina. Ia. Vestă de level 4, mamă. Oricum pot să dau kill. Mi se pare că ești lambi. Aici ar trebui să campăm. Aici e cineva? Nu e nimeni? Cine mi-a dat-o? Aha, l-am văzut.
Nașpa de el. Mai este unul în spate. Mami, e pe aici. Haideți să mă duc repede. Mamă, cât sunt aici! Sunt cam mulți. Pe aici sunt. Uitați. Așa. Băi, chiar ușor cu autoimul. E cam pe aici, unde? Așa. Ușor. Băi, ești prost, am dat win. Cam atât a fost cu acest episod. Ne vedem data viitoare cu un episod și mai interesant. Vă pup!